Ce este gain-ul? Ce este gain-ul unui amplificator? Și o să încerc să explic asta în termeni cât mai simpli pentru ca toată lumea să înțeleagă. Nu mă refer aici neapărat la instalator sau la cei experimentați. Mă refer la omul de rând care vede gain pe amplificator și consideră că acela este volumul. Gain-ul este volumul? Hai să vedem. Spre exemplu, pe acest amplificator avem gain-ul la minim și îl putem duce până la maxim. În termeni simpli, gain-ul este un multiplicator în funcție de voltajul pe care îl primește acest amplificator, în speță aici, pe RCA-uri, putem ridica gain-ul, care este un multiplicator. Gândiți-l ca un ambreiaj între cutie și motor. În funcție de ce avem pe intrare, el multiplică ca să ne scoată pe ieșire puterea maximă a acestui amplificator. Dacă noi dăm cu 2 volți pe RCA-uri, va trebui să reglăm gain-ul în așa fel încât el să ne urce, să ne ajungă la puterea pe care acest amplificator o poate scoate. Dacă îi dăm cu 6 volți pe RCA-uri, atunci gain-ul va sta mai jos. De aceea avem inclusiv acest LED aici de clipping. Corect ar fi să măsurăm. Să măsurăm atât pe intrare, cât și pe ieșire când ne pregătim pentru difuzoare sau subwoofere ce vrem să instalăm, să măsurăm pe ieșire unde ar trebui să fie gain-ul ca să ajungem la vații corect și avem formulă de calcul. Deci, pe scurt, gain-ul nu este volum. Gain-ul este un amplificator, este un sistem pentru a corela intrarea cu ieșirea. Spor vă doresc!